Huda! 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 Haideți pe insulă cu mine! În această dimineață am mai multă energie decât în cealaltă. Haideți! Ok, uitați ce am găsit acolo. Pare că este un lemn de sequoia. Sequoia este cel mai înalt brad. Pardon, cel mai înalt copac, din câte știu. Poate să se ajungă până la 500 de metri. Chiar 1500. Este bine ancorat. După cum puteți vedea, acolo se găsesc niște icre de pește. Dar pe mine nu prea mă interesează la ora aceasta. Tocmai am mâncat niște mure și gândaci din acestea roz sau roșii. Sărăcuțul! Este foarte bună această coajă de la copaci. Și strâncăne așa în gură. Aici ne îndreptăm spre locul unde voi face un foc. Hai Silvie, vină încoa. Da, du-te și te rog, caută lemne nici prea uscate, nici prea ude, așa între, da, hai. Le mai rupem? Bune, hai, pune-le aici. Hai să le mai rupem. Nu le rupe, că le rup eu, că mi le rupi. Varză. Iule, mă enervezi. Ok, pleacă de aici. Silviu nu știe nici să aranjeze un foc. Am pus mai multe frunze aici în jur ca să fie fum mult și să nu vină animalele aproape. După cum vedeți, deja e foarte tare. Să vă zic că ăsta e un secret de-al meu. Lemnele erau puține, dar focul mare. Acum, haideți să mergem să mai căutăm niște lemne ca să vină focul. Oh, ia uitați! Silviule! Aici este o grotă de șarpe. După cum vedeți, în jurul grotei sunt urzici. Haideți să plecăm de aici.